Dragi privitori, bine v-am găsit! Suntem în Chișinău și astăzi este 2 iunie 2026. Vă invit la cea de-a 103 ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Sunt Ana Guțu, profesor universitar și vom vorbi despre evenimentele de ultimă oră. Vom începe cu acea dronă rusească, drona care a atacat o casă rezidențială și în urma acestui atac au suferit 2 persoane, mama și fiica, au fost internate în spital. Imediat au fost declanșate semnalele de alarmă în instituțiile statului românesc. La fața locului s-a deplasat și Nicu Șordan. A fost făcută analiza tehnică inginerească acestei drone și în comunicatul de presă al președinției este specificat că e o dronă de tip Gheran 2. Gheran 2 este un Shahed, dacă doriți, încărcat cu explozibil și această dronă a ajuns la Galați, în casă cu mai multe etaje. Deci au suferit oameni. Din păcate, nu a fost posibil detectarea acestei drone și dezactivarea ei, deoarece pentru aceasta nu sunt suficiente doar radarele, ci e nevoie de echipamente speciale care nu doar să detecteze, dar și să distrugă această dronă imediat. Timpul de răspuns e de 4 minute și nu a fost posibil ca în 4 minute să fie ridicat un avion de vânătoare sau alt tip de avion pentru a anihila această dronă. Vreau să menționez că experiența războiului de drone care se desfășoară actualmente în Ucraina, rachete și drone. Din păcate, în noaptea aceasta, Ucraina din nou a fost atacată cu peste 670 de drone și 73 de rachete de tot felul, balistice, de croazieră, de care doriți. Sunt morți la Kiev și în Dnipro, inclusiv copiii care s-au născut pe timp de război și care, din păcate, au și murit, copilași de 2 ani, de 3 ani. Sunt cazuri tragice care se întâmplă în imediata noastră apropiere. Revenim la România. Foarte multă lume a început să critique NATO, să critique Occidentul că nu este suficient de reactiv și nu poate să declanșeze acest articol 5. Dragi privitori, așa cum vă spuneam în edițiile precedente, Rusia se pregătea și deja pune în aplicare acest război hibrid la granițele sale în statele membre NATO. Era vorba de țările baltice, dar vedem că nici România nu este ocolită. Reacția celor de la Moscova, purtătoarea de cuvânt Zaharova, dar și Medvedev și așa mai departe, au amenințat, au spus că astea sunt doar floricelele, abia este începutul. Ne vorbește despre faptul că Rusia e pe cale de a aplica acest război hibrid la frontierele sale. Ea testează capabilitățile NATO și nu atât capabilitățile, ea testează răbdarea NATO, răbdarea țărilor membre NATO și faptul că Rusia este gata să înceapă o operațiune mai accentuată în țările baltice. De fapt, acest plan se adeverește. Există și punctul 2 al acestui plan, mobilizare totală, care deocamdată în Rusia nu are loc, dar probabil că va fi realizată. Ei vor să recruteze circa 1 milion de soldați, carne de tun vie nouă, pentru a putea testa și a testa țările membre NATO, dar de ce nu se deschide al doilea front prin care să facă presiune asupra Europei să nu mai ajute Ucraina. Doar că Rusia nu ține cont de faptul că Ucraina nu va capitula, chiar dacă în toate planurile, așa zisele planuri de pace, cu mai multe puncte și așa mai departe, Rusia asta își dorește. După ce s-au expus în spațiul românesc, toți experții militari, generali, ingineri, am înțeles, și asta este important să știți și dumneavoastră, că România este capabilă să producă tot ce trebuie pentru a purta un război de drone în condițiile moderne, acele pe care le domină la ora actuală Ucraina.
Deci, România are și capabilități inginerești și capabilități tehnice. Există uzine capabile să producă așa ceva și, din câte știu, deja au și fost alocate sumele necesare, iar România are și un acord semnat cu Ucraina pentru a fi asistată, ajutată și pentru a prelua, desigur că România dorește să preia experiența ucraineană, despre care, apropo, atenție, a vorbit zilele acestea și Pete Hegseth, care este ministrul războiului din SUA sau cel mai mare pe Pentagon, dacă doriți, ministrul apărării. El a declarat, atenție, că Statele Unite ale Americii învață lucruri foarte importante de la Ucraina și preia experiența și recunoaște că Ucraina este o armată are o armată foarte pregătită, foarte puternică, iar Rubio, practic secretarul de stat al SUA, Marco Rubio, a spus același lucru menționând că Ucraina este o putere militară foarte, foarte avansată și lucrul ăsta poate să nu fie clar doar celor care neagă progresul pe care l-a făcut Ucraina și armata ucraineană în acești 5 ani de război, pentru că în așteptarea ajutoarelor care trebuiau să parvină din țările occidentale, Ucraina a învățat singură să-și facă propriile rachete, propriile drone care atacă, drone care dezbat alte drone și așa mai departe, roboți care preiau răniții de pe câmpul de luptă și îi transportă în unitățile de sănătate. Acestea sunt abilitățile pe care Ucraina le domină la ora actuală. Nu putem spune că și rușii n-au învățat câte ceva din acest război. Ei au învățat, dar ei continuă totuși tactica lor mult prea răspândită, care este utilizarea cărnii de tun. Asta au făcut generalii în toate războaiele prin care a trecut Rusia sau pe care ea le-a declanșat, pentru că Rusia a declanșat foarte multe războaie de-a lungul istoriei, dar niciunul din ele nu le-a câștigat și se pare că nici acest război Rusia nu-l va câștiga. Cât privește România, să fim conștienți și liniștiți că România va face față oricărui atac, pentru că România este susținută de partenerii occidentali, este țară membră NATO, este susținută și de SUA și statele membre ale UE. Mai rău de noi, Republica Moldova, care nu prea suntem pregătiți în acest sens. De aia și spun că trebuie să ne unim cât mai curând și cât mai rapid cu România pentru a fi protejați de tot ceea ce înseamnă poftele imperiale rusești. Desigur că noi constatăm o anumită reticență a Uniunii Europene, care totuși a evoluat de-a lungul celor 5 ani de război. Astăzi UE înțelege foarte bine că Rusia este cea mai mare amenințare care se păstrează destul de activă și Uniunea Europeană se militarizează, își pregătește mașinăria de război, cu întârziere, dar o face. Și nu trebuie să diminuăm nici importanța și nici capabilitățile Uniunii Europene și ale NATO. Repet, trebuie să avem încredere și în Uniunea Europeană și în NATO și trebuie să ne dorim să ajungem cât mai repede acolo prin unirea Republicii Moldova cu România, dragi privitori. Pentru că doar unirea poate soluționa toate problemele, inclusiv problema majoră care la ora actuală este securitatea noastră, din cauza că teroristul, fascistul, imperialistul de la est, care este Rusia, nu ne va da pace niciodată. Da, în general sau grosomodo se spune că Republica Moldova s-a rupt de Rusia, a votat și la referendum pentru Uniunea Europeană, a votat și un parlament pro-occidental, dar uite că, și acum vom cădea în realitate, alegerile locale care au avut loc în această duminică au scos în prim plan nici de cum pe oamenii care ar reprezenta dreapta occidentală, europeană și românească. La Orhei, din păcate, a fost votat un hoț ordinar, care este un oarecare Ansarov. Acest tip a fost și Cușor și în partidul lui
partidul Irinei Vlah, da, Inima Moldovei, dar a fost surprins și la o manifestare partinică a PAS-ului, PAS care deține astăzi puterea în Republica Moldova. Totodată, la Orhei, PAS a avut un alt candidat care nu a trecut nici măcar în turul 2, el s-a clasat pe locul 5 și în turul 2 a ieșit preotul Sergiu Aga și acest Ansarov, care a fost prins în Budapesta furând un parfum francez dintr-un magazin, a furat, ce mai a sustras? A furat, doamnelor și domnilor, a furat un parfum francez. Și iată că un astfel de hoț, Baraba, el este votat la Orhei și atunci, dragi orheieni, cetățeni ai Republicii Moldova din Orhei, cum doriți voi să trăiți mai bine dacă voi votați un hoț? Înseamnă că voi, votând un hoț, acceptați deja ca el să umble în buzunarele voastre, să vă fure banii și să nu pățească nimic pentru acest delict. La Taraclea sigur că au câștigat socialiștii, acolo este fieful lor, acolo sunt bulgarii care mereu au fost împotriva Uniunii Europene, care sunt și împotriva României, dar își iau pașapoarte bulgărești, da, le place să fie cetățeni ai Uniunii Europene, dar toți socialiștii votează. Și în alte localități tot au câștigat primari de la alte partide, nu vreau să-i menționez, asta înseamnă că Republica Moldova rămâne sfâșiată totuși încă de ghearele Rusiei fasciste, care își duce bine mersi propaganda în continuare și care nu întâlnește nicio rezistență sau reziliență, cum e la modă să spunem acum, din partea actualei guvernări, pentru că Sputnik, bine mersi, emite liber și nestingerit, ambasadorul Rusiei se plimbă pe la Comrat, pe la Tiraspol, de parcă ar fi în grădina Maicăsii, de prin Rusia, acolo trebuie alungat, acolo trebuie să meargă. Există oamenii care au statut de agenți ai Kremlinului care își desfășoară nestingerit activitatea, instituții media care susțin Rusia fascistă și tot nu sunt sancționate și așa mai departe. Deci propaganda rusească în Republica Moldova nu este pusă la perete, așa cum ar trebui să o facă guvernarea actuală, ghidându-se de modelul Lituaniei. Lituania care are cea mai eficientă experiență de luptă împotriva propagandei ruse și de la care trebuie de învățat, că a fost Maia Sandu acolo, ar trebui să meargă toată conducerea Stratcomului în corpore să vadă cum au combătut propaganda rusească, cum au combătut în general procesul de fabricare a oamenilor Kremlinului, pentru că de aici totul începe. Au marginalizat limba rusă, care este purtătoare de ideologie, cu ea vine totul. La noi ea este regină în Republica Moldova, oriunde te duce, peste tot găsești rusofilie și conținuturi în limba rusă, la evenimente sociale, la evenimente economice, politice. Rusa este la ea acasă, nu s-a făcut, nu s-a întreprins absolut nimic în acest sens. Deci, din păcate, alegerile locale au demonstrat că la următoarele alegeri prezidențiale și parlamentare trebuie să ne așteptăm la o derută și la o înfrângere totală a forțelor occidentale, pentru că la putere vor veni populiștii și rusofilii. Asta ne așteaptă în viitor dacă actuala guvernare nu își va lua soarta în mâini și nu va înțelege că unirea urgentă cu România ne poate salva. Lucrul ăsta nu se face, nu se aduce discursul unionist în prim plan, nici la televiziunea publică, nici la radioul public. O facem doar noi, propagandiștii unioniști, acolo unde putem, nu suntem chemați, nu suntem invitați, o facem pe cont propriu, voluntar, benevol, pentru ca să nu ne scufundăm totalmente în această mocirlă de dezinformare, în această mocirlă unde nu întotdeauna se spune lucrurilor pe nume. Dragi privitori,
Dacă ar fi să ne uităm peste gard, dincolo de frontul din Ucraina și să ne întrebăm ce se petrece la ruși, veți observa că se coace la Kremlin probabil o schimbare de putere, dar nu se va face de jos, nu de ruși, nu de popor, nu prin revoluție, pentru că rușii nu sunt capabili de acest lucru. Istoria întreagă a Rusiei este o istorie a loviturilor de stat. Probabil că FSB-ul rusesc pregătește o schimbare de lider în jilțul președintelui kremlinez, deoarece dacă cei care urmăriți viața, sau mai bine zis, ceea ce postează canalele de Telegram rusești, propagandiștii, Z-bloggerii, ați văzut cum a rulat un filmuleț foarte interesant, foarte scurt, în care fiul lui Patrushev, pe care îl cheamă Nicolae Patrushev și care este viceprim-ministru, pentru că este și ministrul agriculturii, merge cu un raport la așa zisul Putin. Eu zic că nu e Putin, este clar că nu e Putin, este o sosie de-a lui și îl numește, atenție atunci când îi se adresează, Palaici. În limba rusă ar fi un fel de Pavel și mai nu știu cum după patronimic, dar laici e de la rusescul laie, ceea ce înseamnă a lătra. Și acest filmuleț este dat pe toate posturile și este circulat în mediul online și putem să ne adresăm întrebarea cum este posibil așa ceva. Acest lucru este posibil, dragi privitori, doar cu acordul FSB-ului. Doar cu acordul FSB-ului. Iată de ce foarte mulți analiști, disidenți ruși, dar și propagandiști ucraineni. Prin urmare, disidenții ruși, propagandiștii ucraineni care se ocupă de tot ce înseamnă războiul Rusiei împotriva Ucrainei și ceea ce se întâmplă la Kremlin, toți sunt de acord și spun într-un glas că la Kremlin se pregătește ceva. Tot ce se întâmplă atunci când se schimbă puterea la Kremlin are loc doar cu sprijinul și din inițiativa FSB-ului rusesc. Prin urmare, și de data aceasta, puterea la Kremlin se va schimba cu participarea directă a FSB-ului rusesc. Pentru moment conduce unul din turnurile biroului politic al Kremlinului și este turnul FSB-știlor, așa zișilor silavichi, despre care noi cu toții cunoaștem. Și dacă și se va întâmpla ceva, se va întâmpla doar pe această cale, nu cu participarea poporului rus, nu cu participarea opoziției ruse, care este fărâmițată și care este foarte amorfă, se află peste hotare. Pe noi ne interesează că acest război să ia sfârșit. Vom vedea dacă, într-adevăr, acest război poate lua sfârșit odată cu schimbarea regimului de la Kremlin, pentru că acolo merge lupta pentru putere. Din păcate, alți propagandiști kremlinezi promovează ideea că în Rusia va avea loc mobilizarea și că nu este exclus ca rușii să încerce să utilizeze arma nucleară, pentru că în urma pierderilor pe care le au în Ucraina și sunt pierderi rușinoase și de resurse umane și prin faptul că Ucraina a scos din funcțiune toate, bune parte din întreprinderile de prelucrare a petrolului. Nu este benzină nici în Crimea, nu este benzină în alte regiuni din Rusia. Cumva rușii lor le rămâne doar arma nucleară tactică, se numește ea, dar de fapt este o armă nucleară cu putere, cu o rază de acțiune mai mică și adică rușii s-ar pregăti să aplice această armă nucleară tactică. Oricum, dragi privitori, situația nu este una îmbucurătoare, pentru că am intrat, așa cum vă spuneam, în epoca războaielor, nu s-a liniștit nimic nici în Iran. Trump și SUA s-au implicat în acest conflict și nu au fost capabili, din păcate,
să anihileze regimul de la Teheran și Iranul este și el în plină revoltă împotriva Statelor Unite, iar strâmtoarea Ormuz nu este deblocată, nu se mai știe cine controlează trecerea navelor, cine trece, cine nu trece, e un haos și acolo și toate aceste neclarități, e metaforic spunând neclarități, nu aduc deloc liniște și pace în orașele noastre, în familiile noastre și în viețile noastre. De aceea lucrurile nu sunt atât de ușor de rezolvat. Un lucru este cert, că noi datorăm Ucrainei clipele de pace pe care le trăim și clipele când ne bucurăm în familie cu membrii familiei, copiii noștri, nepoții și eu cred că la fiecare pas trebuie să amintim acest lucru, că ucrainenii mor civili nevinovați, mor militari ucraineni, apărându-ne libertatea, apărându-ne pacea, dar din păcate noi nu învățăm din lecțiile democrației, pentru că la nivelul alegerilor locale, iată că cetățenii Republicii Moldova din nou au dat kicks și au demonstrat că nu știu să aleagă grâul de neghină. Și există foarte mulți putiniști și în Republica Moldova, există mulți putiniști și în România, există mulți putiniști și în alte state occidentale și e mare păcat că discernământul, bunacuviință și gândirea critică nu au fost propusate în prim plan, ci au trecut cumva pe secund și ne dau mari bătăi de cap. Dragi privitori, voi vorbi despre incidentul de la Mitropolia Basarabiei. Vreau să vă spun că ceea ce s-a întâmplat, și anume faptul că Mitropolitul Basarabiei Petru a demisionat invocând probleme de sănătate și de vârstă, dar cu o zi mai târziu apar materiale compromițătoare în adresa sa. Este vorba de un scandal sexual, sunt imagini video în care el ar întreține relații sexuale cu un alt bărbat și asta aruncă o umbră foarte, foarte serioasă asupra tot ceea ce înseamnă construcția ecleziastică, pentru că Mitropolia Basarabiei este o construcție ecleziastică, dar este o construcție ecleziastică umană. Acum să lăsăm clericii să se descurce ei cu tot ceea ce s-a întâmplat, iar noi, enoriașii, creștinii ortodoxi din Republica Moldova, oricum trebuie să știm un singur lucru și să fim conștienți de faptul că doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru ne poate asigura viețile noastre, ne poate asigura o viață decentă și ne poate asigura și apartenența la o mare biserică ortodoxă, creștină, cea românească, fără a fi rupți în 7 bucăți, așa precum se întâmplă aici în Republica Moldova, pentru că există Mitropolia Moldovei, care depinde 100% de Mitropolia rusească, iar Biserica Patriarhia Rusiei, știți foarte bine, este extrem de bântuită de foarte multe păcate, iar cei care cunosc limba rusă, vă rog să-l urmăriți pe intelectualul Alexandru Nevzorov și din postările lui pe Telegram și din emisiunile sale pe YouTube veți putea afla multe detalii despre păcatele Bisericii Ortodoxe ruse, pentru că ea se află în spatele acestui război, pentru că ea susține războiul și nici de cum nu, noi românii din Republica Moldova, nu ar trebui să ne împăcăm cu faptul că Biserica Ortodoxă din Republica Moldova, pe nume Mitropolia întregii Moldove, da, depinde de Patriarhia Rusă. Este un lucru absolut inacceptabil, dar care continuă să fie acceptat și eu consider că și actuala guvernare PAS este vinovată de faptul că mai continuăm să tolerăm această prezență absolut nocivă în spațiul
creștin ortodox din Republica Moldova. Dragi privitori, eu mă opresc aici și vă doresc cât mai mult discernământ. Priviți, ascultați, trageți concluzii, nu vă pripiți cu ura pe care să o distribuiți pe rețelele de socializare. Să ne lucrăm grădina noastră, să o transformăm, să ne batem capul de buna cuvință, de buna simțire, de discernământul nostru, de gândirea critică, să ne ajutăm aproapele și prin asta deja vom face o operă creștină și duhovnicească și dumnezeiască foarte importantă, pentru că și unirea Republicii Moldova cu România trebuie să fie făcută de oameni care au credință, de oameni care sunt capabili să se sacrifice și intelectual, și mental, și fizic pentru a realiza opera lui Dumnezeu. Unirea este mântuirea noastră. Unirea Republicii Moldova cu România este mântuirea noastră. Și lucrul ăsta trebuie să-l înțeleagă toți și fiecare persoană, fiecare om care punem prin plan lumina și nu întunericul, cunoașterea și nu obscurantismul. Astea trebuie să fie valorile care să ne aducă până într-un sfârșit să fim împreună cu neamul românesc. Așa să ne ajute Dumnezeu.